Teroarea de la Paris a șocat lumea întreagă. Jurnaliștii francezi au murit pentru libertatea de expresie și curaj. Este cel mai grav atac terorist din ultimii ani care a avut loc pe teritoriul Europei. Mai mulți jurnaliști din Republica Moldova sunt solidari cu colegilor din Franța și au făcut un flash mob în fața ambasadei Franței la Chișinău. Am venit pentru că suntem reporteri, pentru că utilizăm și noi aceeași armă, penița, și pentru că uneori suntem și noi critici față de zeitățile pe care alții le consideră zeități, dar pe care noi le vedem cu niște defecțiuni sau păcate sau probleme, și considerăm că un Kalashnikov nu poate fi folosit nici împotriva unei penițe, unui creion, a unui jurnalist, împotriva oricărei libertăți de exprimare. Suntem împotriva Kalashnikovurilor întotdeauna și oriunde și suntem pentru libertatea de expresie. Și jurnaliștii de la postul nostru de televiziune Elita TV se solidarizează cu ziariștii de la publicația satirică Charlie Hebdo și spun într-o voce: "Nous sommes Charlie." Între timp, președintele Moldovei Nicolae Timofti și prim-ministrul în exercițiu Iurie Leanca au transmis un mesaj de compasiune omologilor lor din Franța privind atacul terorist asupra redacției săptămânalului francez Charlie Hebdo. Moldova este alături de familiile celor care și-au pierdut viața în acest tragic incident și speră că cei care se fac vinovați vor fi condamnați în numele legii.